am ajuns în punctul în care vom trata câteva puncte tari și puncte slabe. În raportul de monitorizare a României de către Uniunea Europeană din 16 mai 2006 se spune: ritmul de implementare a sistemelor IT de interoperabilitate fiscală a scăzut, suferind întârzieri semnificative de mulți ani. Cine credeți că e răspunzător de acest fapt? Care sunt cauzele reale acestor întârzieri? Se vorba de sistemul de raportare a TVA-ului către Comisia Europeană. Evident, în niciun caz nu este de vină MCT-ul. Ministerul Finanțelor Publice gestionează acest sistem. Nu vreau să intru în istoric. Important este că intră sistemul în teste începând cu luna iulie, anul acesta, iar perioada de teste este de jumătate de an, însemnând că după 1 ianuarie 2007 acest sistem va fi complet funcțional, respectiv se poate elimina acel steguleț roșu care există pe acest domeniu. În general însă, mai avem probleme de a face diferite domenii de activitate să înțeleagă că IT-ul nu este un moft, ci este o soluție prin care ei își pot crește capacitatea administrativă de a prelucra și de a gestiona problemele în care le au în gestiune. Acesta este mesajul care trebuie înțeles. IT-ul este un factor de competitivitate. Dacă eu nu am, are concurentul meu. Și în Uniunea Europeană este concurență. Este concurență pentru atragerea fondurilor europene. În momentul în care eu reușesc să gestionez mai repede, mai bine proiectele sau datele care le am la dispoziție, sunt mai competitiv în a atrage fonduri europene. Asta este ideea. De a introduce servicii prin care să-i facem interesați să investească în IT. Va investi dacă îi merită, dacă prin asta economisește timp, economisește bani, poate să rezolve ceva mai rapid, mai facil. Deci suntem soluția sau motivul pentru care oamenii investesc în soluții de tip internet banking, plată la distanță, pentru că este mai mult mai facil să lucreze de la birou sau de acasă și să opereze în contul bancar. Astfel de soluții vin din partea MCT-ului. Dorim să extindem sistemul de raportare care este acum pentru mari contribuabili, pentru întreprinderi mici și mijlocii. Dorim să ne orientăm și către declarațiile vamale, domenii care sunt de mare interes. Iar dacă ne referim la utilizatorii rezidențiali, cum ar veni, venim cu un proiect care anunțăm încă o dată în premieră, este la doar câțiva pași de lansare, ghișeu virtual de plată, care creează interfața de plată a amenzilor de circulație în prima fază prin intermediul calculatorului internetului cu cardul bancar, creând încă o posibilitate de a arăta că statul are încredere într-un astfel de sistem de plată și să nu vorbim de, să nu mai vorbesc de beneficiile de timp, de confort care se acordă cetățeanului, care nu mai trebuie să stea la cozi, la poștă, la cec pentru a plăti o amendă care oricum nu este binevenită, o amendă niciodată, dar măcar are posibilitatea să plătească în timp util, rapid, de acasă sau de oriunde unde are o conexiune internet.